Bărbatul este cea mai evoluată dintre creaturi. Femeia este cel mai sublim ideal. Dumnezeu a făcut pentru bărbat un tron, pentru femeie a făcut un altar, tronul exaltă, altarul sfințește. Bărbatul e creierul, femeia e inima. Creierul primește lumină, inima primește iubire. Lumina fecundează, iubirea reînvie. Bărbatul e puternic prin rațiune, femeia e puternică prin lacrimi. Rațiunea convinge, lacrimile înduioșează sufletul. Bărbatul e capabil de orice eroism, femeia de orice sacrificiu. Eroismul înnobilează, sacrificiul aduce sublimul. Bărbatul are supremația, femeia are intuiția. Supremația semnifică forță, intuiția reprezintă dreptatea. Bărbatul este un geniu, femeia este un înger. Geniul este incomensurabil, îngerul este inefabil. Aspirația bărbatului este către glorie, aspirația femeii este îndreptată către virtutea săvârșită. Gloria face totul măreț, virtutea face totul divin. Bărbatul este un cod, femeia este o evanghelie. Codul corijează, evanghelia ne face perfect. Bărbatul gândește, femeia intuiește. A gândi înseamnă a avea un creier superior. A intui înseamnă a avea pe frunte o aureolă. Bărbatul este un ocean, femeia este un lac. Oceanul are perla care îl împodobește, lacul are poezia care îl luminează. Bărbatul este un vultur care zboară, femeia este o privighetoare care cântă. A zbura înseamnă a domina spațiu, a cânta înseamnă a cuceri sufletul. Bărbatul este un templu, femeia este sanctuarul. În fața templului ne descoperim, în fața sanctuarului îngenunchem. Bărbatul este plasat acolo unde se sfârșește pământul, femeia acolo unde începe cerul. Victor Hugo.